La serviciu, mâinile îmi tremurau neîncetat. Mama mea și-a ridicat mâna de pe canapeaua unde dormea și a scos ultimele 2 bancnote șifonate de sub perna de lângă medicamentele ei. Mi le-a pus în palmă. Nu avem multe, dar încă avem bune maniere. Am cumpărat cea mai ieftină sticlă de vin pe care am putut-o găsi în drum. Nu s-a dat la o parte până când nu i-am întins sticla. A luat-o, a trecut degetul mare peste etichetă și a murmurat: "N-am mai văzut-o de mult timp." Apoi s-a dat la o parte și m-a lăsat să intru. Cuvânt. Iubita mea mi-a prins mâna pe sub masă, în timp ce transpirația îmi curgea pe gât. Și-a terminat mâncarea, a lăsat furculița jos și în cele din urmă s-a uitat la mine. Deci, ce studie? Îmi exersasem răspunsul în fața oglinzii, dar în acel moment l-am uitat. Inginerie biomedicală, domnule. Mama mea a făcut cancer când eram copil și încă doarme pe o canapea. Vreau să-i ofer un pat adevărat. A ridicat sticla de vin, s-a uitat din nou la etichetă și a turnat în paharul meu fiecare picătură rămasă. Am avut 3 locuri de muncă pentru a-i cumpăra mamei mele un pat adevărat înainte să moară. Sticla asta este exact genul pe care i l-am cumpărat prima dată. La ușă, a luat o sticlă nedesfăcută de pe raft și mi-a pus-o în mână. Ia-o acasă. Spune-i mamei tale că a ei a fost cea mai bună sticlă de la masă. Mi-am îndreptat cravata. Mâinile nu mi mai tremurau. Mesajul poveștii: dragostea pentru familie, sacrificiul și respectul valorează mai mult decât banii.